Bună ziua! Lecție de limba română pentru clasa a 5-a din această carte. Dragii mei, vă rog să vă abonați mai întâi, iar după aceea vom începe lecția propriu-zisă. Fac această înregistrare la sediul Alcorandi din București, unde vă aștept la cursuri meditație after school, before school, pregătire pentru examene și multe alte activități extracurriculare. Ați terminat cu abonarea, da? Vă rog să faceți captură de ecran, prima pagină, a doua pagină. Sorry. Prima pagină, deci asta. Apoi, aceste două pagini. Și ultima pagină, până aici. Doar atât. Bun, haideți să începem să lucrăm exercițiile. Vom discuta astăzi despre modul indicativ al verbului, timpul imperfect și timpul perfect compus. Citește cu atenție textele următoare și rezolvă cerințele. Textul A. Un gând s-a rătăcit într-o parcare. S-a trezit brusc în miros de benzină printre mașini înghesuite și oameni nervoși. Ultimul lucru pe care și-l amintea era cum stătea liniștit în capul lui Simon, în timp ce băiatul, răcit cobză, butona de zor la computer, strănutând într-una. Probabil că așa fusese aruncat în lume, printr-un strănut. Și trebuie să fi fost un strănut foarte puternic, dacă ajunsese tocmai în parcarea zgomotoasă și aglomerată din centrul orașului. Speriat și derutat, gândul lui Simon nu știa încotro să o apuce și ce să facă. Se tot uita în jur, cu speranța că va vedea ceva sau pe cineva cunoscut. Dar totul era străin pentru el. O lume necunoscută într-o hărmălaie de culori, de mirosuri și de sunete, o adevărată aventură pentru un gând de copil, care chiar și la locul lui e destul de sfios. Și atunci ce căutați aici? Aici fără mașină nu ai ce căuta? Să fii aici fără mașină nu are niciun sens. Nici eu nu știu ce caut aici. Eram bine mersi la mine acasă când Simon a strănutat și... Și am ajuns aici, afară. Laura Grunberg, poveste cu un gând strămutat. Exercițiul 1 subliniază verbele la modul indicativ timpul imperfect din textul scris în chenar punctat. Haideți să subliniem verbele la modul indicativ timpul imperfect. Amintea, stătea, butona și atât. Exercițiul 2 indică persoana și numărul primelor două verbe la modul indicativ timpul imperfect subliniate la exercițiul 1. Persoana și numărul verbului amintea. Persoana a treia, numărul singular. Persoana și numărul verbului stătea, persoana a treia, numărul singular. Exercițiul 3 notează infinitivul verbelor subliniate la exercițiul 1. Infinitivul verbului amintea este a aminti. Infinitivul verbului stătea este a sta. Și infinitivul verbului a butona
Butonând, butona este a butona. Exercițiul 4. Completează spațiile punctate cu răspunsul corect. Formele inverse ale verbelor s-a rătăci și s-a trezit sunt. Forma inversă a verbului s-a rătăcit este rătăcitu-sa. Și s-a trezit, trezitu-sa. B. Verbul din secvența Simon a strănutat este la modul indicativ timpul perfect compus. C. Ultimul verb din textul dat este la persoana. Ultimul verb din textul dat este am ajuns. Este la persoana întâi, numărul singular. Dăm pagina. D. La persoana a treia, numărul plural, modul indicativ, timpul perfect compus. Verbul a căuta are forma. Persoana a treia plural este ei sau ele. Modul indicativ perfect compus. Ei au cântat sau ele au cântat. E. La persoana întâi, numărul singular, modul indicativ, timpul imperfect. Verbul a ști are forma. Persoana întâi singular, eu. Indicativ imperfect, eu știam. Exercițiul 5. Alcătuiește 3 enunțuri în care verbul a arunca la modul indicativ timpul perfect compus să aibă sensuri diferite. Mihai a aruncat mingea la coș. Omul acela a aruncat cu vorbe negândite și Doru nu a aruncat vina asupra fratelui său. Exercițiul 6. Notează formele următoarelor verbe pentru persoana întâi, numărul singular, modul indicativ, timpul imperfect și perfect compus. A înghesui, imperfect, eu înghesuiam, perfect compus, eu am înghesuit. A vedea, eu vedeam și perfect compus, eu am văzut. A cunoaște, imperfect, eu cunoșteam și perfect compus, eu am cunoscut. A face, imperfect, eu făceam și perfect compus, eu am făcut. Exercițiul 7. Construiește 2 propoziții dezvoltate în care să introduci forme verbale notate la exercițiul 6. Zi de zi îl vedeam pe fereastră. Am cunoscut-o pe Elena la spital. Exercițiul 8. Continuă textul dat în 4-5 rânduri, prezentând o întâmplare la care crezi că ar putea participa gândul lui Simon. Integrează în răspunsul tău 2 verbe la timpul imperfect și 2 la timpul perfect compus pe care le vei sublinia. Uite acolo o doamnă care nu poate să-și care sacoșa prea grea. Gândul îi spunea lui Simon să-l sune, spunea imperfect, să-l sune pe fratele lui și să-i spună să vină urgent. Cătălin a ajuns într-o clipă, a ajuns verb la perfect compus. Iar gândul că își luase chip de băiețel i-a arătat-o. Iar gândul care își luase chip de băiețel i-a arătat-o pe doamna care avea nevoie de ajutor. Ei s-au dus și i-au luat sacoșa, însoțind-o până acasă. B. Citim textul. Jucăriile educaționale sau educative sunt folosite ca mijloc de educație, mai ales a copiilor de vârste mici, școlari și preșcolari,
ajutându-i să-și dezvolte abilitățile intelectuale, creative, logice, lingvistice, emoționale și psihice. Jucăriile au fost utilizate în toate timpurile ca mijloc educativ, mai ales la copiii de vârstă mică și în special în cadrul familiei. Jucăriile și jocurile educative sunt privite ca exerciții pregătitoare pentru viață, cu rol de socializare. Din această categorie fac parte jucăriile care dezvoltă imaginația, competiția, logica, motricitatea, creativitatea. În același timp, jucăriile educative rămân jucării, oferind copilului plăcere, divertisment, cheltuind energia acestuia, jocul fiind lipsit de responsabilitate și mergând în general pe ficțiune. Exercițiul 1. Alcătuiește enunțuri în care să utilizezi verbul a ajuta la modul indicativ timpul imperfect la toate cele trei persoane, numărul singular și numărul plural. Persoana întâi singular, timpul imperfect. Ieri la ora aceasta o ajutam pe surioara mea la lecții. Persoana a doua singular, pe cine ajutai aseară în fața blocului? Persoana a treia singular, el o ajuta pe bunica în fiecare duminică. Persoana întâi plural, la munte ne ajutam unul pe altul să urcăm potecile abrupte. Persoana a doua plural, o ajutați pe mama voastră la treabă? Și persoana a treia plural, când i-am văzut, ei îl ajutau pe bunicul să ude florile. Exercițiul 2. Notează formele verbului a oferi la modul indicativ timp perfect compus la toate cele trei persoane, numărul singular. Eu am oferit, tu ai oferit, el a oferit și respectiv ea a oferit. Exercițiul 3. Alcătuiește un enunț în care să existe un verb la modul indicativ timpul perfect compus despre un joc care dezvoltă gândirea logică a unui copil. Eu m-am gândit la șah. De ce ai amenințat regele cu calul? Ai amenințat este perfectul compus al verbului a amenința. Exercițiul 4. Completează rebusul care urmează. Prima literă a cuvântului indicat în căsuțele cu cifre. Imperfectul verbului a avea, persoana a treia, numărul singular, el avea. 2. Activitate recreativă care stimulează imaginația și creativitatea. Vis. 3. Imperfectul verbului a vorbi, persoana întâi singular, eu vorbeam. 4. Deci vorbeam, scriem în careu. Acțiunea pe care o făcea Simon când era răcit înainte să strănute, butona. 5. Imperfectul verbului a fi, persoana a doua, numărul singular, erai. 6. Imperfectul verbului a ajuta, persoana a treia, numărul singular, el ajuta. Infinitivul verbului din enunțul gândului Simon nu și-a amintea prea multe, a aminti. 8. Infinitivul verbului din enunțul copiii pocneau din degete în joacă, a pocni. 9. Sinonimul verbului din enunțul toți meditau în tăcere la cele întâmplate, la persoana a treia, numărul plural. Verbul este meditau și sinonimul gândeau. 10. Verbul a ghici la participiu, ghicit. 11. Antonimul verbului a iubi la gerunziu, urând. 12. Verbul a cânta la indicativ prezent, persoana de numărul singular.
Eu cânt. 13. Verbul a aduce la indicativ imperfect, persoana întâi, numărul singular. Eu aduceam. Exercițiul 6. Pornind de la propoziția descoperită pe verticala din ghenarul îngroșat la rebusul de la exercițiul 5, alcătuiești o compunere de 7-8 rânduri despre universul gândurilor tale. În compunerea ta, vei folosi verbul a pluti la modul indicativ, timpul imperfect, și verbul a dansa la modul indicativ, timpul perfect compus. Eu gândesc foarte mult. Cum am un pic de timp liber, gândul meu zboară în toate direcțiile. Spre exemplu, aseară plutea ca un pescăruș cu aripile întinse pe deasupra mării. A rămas acolo și a admirat imaginea stelelor oglindite în mare, care au dansat până în zori. Aceasta a fost compunerea. Dragi copii, vă mulțumesc că ați participat la această lecție. Dacă ați înțeles-o și v-a plăcut, lăsați-mi, vă rog, un like. E de mare importanță. Nu uitați că vă așteptăm la Alcorandi să veniți la cursuri, la after school, la before school, la pregătire pentru examene, la toate obiectele necesare pentru evaluare națională și bacalaureat. De asemenea, avem și pregătire pentru facultate. Și în afară de aceasta, mai avem activități extracurriculare, cum ar fi artizanat, lectură, caligrafie, cam ce nu se face la școală. Gimnastică, uneori pictură. Acestea fiind spuse, rămâneți cu bine și ne vom revedea curând. La revedere, nu uitați să vă abonați dacă n-ați făcut-o deja.